Am văzut la un episod din Minecraft. Mai mi-am instalat eu câteva jocuri. Ăla de acolo cu omul ăla. Și Grotopia. Și Slither, eu o să mai fac episoade din el. O să ne instalăm o mapă. Ce mapă? Ce mapă? Asta nu iau că... De fapt iau. Instalat. E grea, dar e tare. De undeva. Poți să distrug mapa. Prostul de el, el face să distrugi mapa. Mi-a dat un termocob. De diamant. Cred că e noapte. Stai că era undeva. Uite, aici trebuie să fac. Să ajung asta să deschidă ușița. Eu nu mai știu cum. Dar cumva trebuie. Uite cum, asta. Nu pot să până le deschid așa până reușesc. Că eu nu știu și o să revin când ajung la partea aia.